Salutare tuturor! Bine v-am găsit la un nou episod din Among Us. Da, trebuie să cânt. Trebuie să cânt. Da. Cânt. Trebuie să cânt. Da. Este bombastic. Gay. Ok, mă. Uite. Hai. Bă, dacă tot mă... Ei! Oh, sunt inginer. Toată. Răstop aici. L-am găsit. 30 de abonați! Cât? 33, bă! Mamă, mersi, vă, de 33 de abonați. Bă, dă-o, bă. A, da, 33. What the fuck, hacker? What the? Da, mam. Băi, am putea să merg acolo, să bugui jocul. Bă, what the fuck? Bă! Ce pușcă mi-a s-a întâmplat?
What the hell, man? Ok, eu nu. Da. Victory. Anaba lui de hacker. Salutare, dragilor, și bine ați venit la un nou vlog. Astăzi, pe măți, am găsit locul stației de încărcare și am fost sunat să mă duc să aduc mașina de la Brașov. Salut, mami! Da. Foarte ciudat. Telefonul Teodorei a fost telefonul meu. Și de fiecare dată când îmi sună telefonul, chiar dacă tabela mea cu număr e pe telefonul nou, cu acesta pe care primez, și Teo are atâta, da, exact, în telefon, sună și telefonul e odată cu al meu. Și așa văd și eu? Și poate să răspundă. Da, și poate vorbește. Hop, negruț. Montăm stația, sculele le avem aici. Am găsit mai potrivit locul acesta pentru stație și o să vă explic de ce în scurt timp. Ce faci? Nu cred. Și tati, după ce am făcut eu toată treaba, ce-a făcut? A venit și a mai pus-o și el un pic. Ia, te rușești de asta? Bravo, tati! Ai închis focul ăsta. A spus că e bine și așa. Închide și aici la memorică. Acolo e. Bă, culcața la veche, nu? O revenit. Aici fac salata de vine. Ba nu, acum 21 de ore. Bă, da, adică ieri. Așa merge mult, n-are cum. 21 de ori. Ia. Cam pe la vreo 6 au postat episodul ei. Te taci. Ca să vedem cum decurge sarcina. Ce frumos a ajuns la Chișinău. La noi deloc nu a mers. Deloc. Dar aici este zăpadă. Dar a apărut soare și precis totul se va topi. Vă întrebați și de ce eu am mers cu ei? Deoarece vrea să mănânc sushi. Tata mi-a zis că ești cu noi. Eu sunt oricum în casă. Tata m-a sunat, m-a dat la șoară, mă duc. Eu zic, da, să mergi cu mine. Da, nimic, boys, am luat totul. M-am dat bani. What the... Cum a fost invenția mea, bă, Ștefan? Bună. Bună. Au! Eu târziat din cauza mea. Eu m-am trezit la 7. Oh my god, impostor! Cu ăsta hostul. Au! Sim! Ești impostor? Și tăries. Bă, dar nu mai... Îi spun? Ok, mă. What? Deci toate mașinile cu zăpadă, pe ele. Dar nu asta deloc soare zăpadă. Acum trezat. Cât a fost amără? Dă-i legea. Unu. Nu mai bine vă fac eu o listă cu ce am nevoie. Ce-ți poți imagina în EMAG Toys Shop și plus de bucuri de minus 10% extra la o selecție de jucării EMAG. Dacă mă vrea să fii minic, clar că jucă să-i troi. Bă, pe bune? Care ești tu? Ăsta, da. Mamă, câte ani. Bă, dar proștii ăștia mereu vin. Ăia vă kill-urile. N-ai cum.
Lasă-ți dau un sabotaj, e să vadă ei ce o să facă. Ha, ha. Vă arăt eu vouă. Și s-a strâns lumina. În această pauză am crezut că gata, rămânem acasă. Poarta nu avem cum să deschidem. Și cheile pe tata le-a pierdut. Mă, fratele meu, sabotaj. Și avem să stătem acasă. Închid ușa, ușa, ușa. Toate ușile le închid, atât, toate, tot. Dar nu găsim nicio parcare. Super. Am făcut iar și căutăm. Ăla nu merge. Da, sau alea singur și reactor. Le dau o grămadă de sabotaje. Ne ducem la analize. Ne ducem să cumpărăm pachetul pentru sarcină și dăm analize. Eu vă aștept, Canada. Eu înseamnă că e hackerul. Ce m-a zis ăla cu ui, baby? Că eu nu... Pe bune, omule. Pe bune, ce asta? Poți prost, bă. Dacă cum să am fost ei pachetul. Deci o să le dau până să nu știe. Bă, ce mai mult, de dau vina pe tine. Că blochez ușa aici, acolo și aici. Date ușile blocate. Deci dacă e ceva și l omor și prinde unul de pe ăla. Eu dau comunicațiune, azi mă duc. E gare, Angel, fuck, mă. Bă, frate. Alegere pro, dacă ce kill acum. Hound. Uite aici. Nu te vezi, bă! Nu te vezi! Yes! A scăpat la limită. Bă, o să dai vina pe el. Îl invent. Eu că o să de... He. Bă, nimeni nu dă report, what the hell? 87 centimetri. Bă, pe bune, omule, ce... Easy way, bă, easy, bă. Easy, bă, dacă unul e postor și fantomă și unul e postor și viu, când dau sabotajele bune și...
Am sus pe bă, ce faci? Că era comunicat, John. Leori Fantoma era rapid decât ăsta. Ia, o, mime. Hound. Unde e fratele meu? A, și impostorul. Bă, dar unde e asta? Pe unde? Croma de impostor. Stă sabotage. Hai bă, dar te lasă AFK și... Te rog pe Let's Again. Ăla e, nu stau cu nu. Yay. Andreea, Bora, băță. Bă, dar nu mai... Și vezi și eu, mă tragi și pantalonii la curibă roboasă și eu, cum să știți, că e foarte rău. Nu mai chestia episodul. Andreea este o boroboață. A, nu, el. Să-l credeți. A, nu. El e o boroboață. Pune minciuni. Ba, nu spun minciuni. A, nu, el. A comentat pe episod. El are un abonat. Subscriber, Da, dacă vă arăți acum câți abonați am, mai vedeți tu ce abonat am. Acum are 30 de abonați. Eu pot edita, bă, și-a uitat. 30 de abonați. Uite ce fac. Ia uite. Da, n-aș face. Închidem episodul. La play. Și da, și pa, boys, pa, pa, zi pa, pa. Pa, pa.